Emisiune susținută de Ayurmed, remedii naturale ayurvedice. Ne-am dorit, ne dorim și întotdeauna ne vom dori, înainte de toate, sănătate. În orice cultură și în orice civilizație, oamenii au fost mereu în căutarea celor mai bune metode de menținere a sănătății. În India, de exemplu, acum mii și mii de ani, au fost puse bazele medicinei ayurvedice. Haideți să aflăm împreună care sunt principiile care stau la baza acestei medicini și care sunt remediile naturale ayurvedice care ne pot ajuta să avem o imunitate maximă. Medicina ayurvedică este medicina tradițională indiană cu o vechime de peste 5.000 de ani și cu o viziune aparte asupra ființei umane, înțeleasă în complexitatea sa. Medicina tradițională indiană, Ayurveda, este în primul rând un sistem medical holistic. Ea nu tratează boli, tratează omul. Da? Deci nu tratăm boala, tratăm un om care are o anumită problemă. Om care este alcătuit din mai multe învelișuri. Da? În general, medicina alopată tratează corpul fizic. Ființa umană este alcătuită, în schimb, din mai multe învelișuri. Avem învelișul fizic, învelișul energetic, învelișul emoțional, învelișul mental și învelișul cauzal. Da? Toate aceste învelișuri, la un moment dat, pot să sufere anumite probleme, anumite perturbări, care apoi se transmit de la un înveliș la altul până când ajung la nivelul corpului fizic unde apare boala. Da? Deci boala este rezultatul în plan fizic al unor dezechilibre care de fapt există pe celelalte niveluri. În medicina ayurvedică, remediile sunt naturale, obținute din plante, însă pe lângă principiile fizice active ale unei plante, se ține cont și de încărcătura energetică. Medicina Ayurveda tratează în primul rând cu ajutorul plantelor. De la plante noi putem să folosim mai multe aspecte. Cel mai eficient remediu care se obține din plante este seva plantei. Asta înseamnă, sau asta presupune că noi ar trebui să avem în permanență la dispoziție planta proaspătă și partea activă sau exact partea de plantă pe care o folosim, că e fruct, că e floare, că e frunză, rădăcină și așa mai departe, să putem să o supunem unui proces blând prin care noi să extragem în mod natural și armonios principiile active, astfel încât noi să nu deteriorăm componenta energetică, având în vedere că nu avem cum să avem în permanență acces la plante proaspete, pentru că fiecare plantă, urzica crește în momentul ei, păpădia în momentul ei, plantele indiene, busuiocul indian sau mai știu eu ce aducem de acolo, ashwagandha, fiecare cresc, au momentul lor de maximă bogăție în principii active. Dacă avem acces să le folosim, atunci este în regulă, dar foarte bine și cu rezultate la fel de bune putem să folosim partea activă a plantei, adică componenta activă a plantei, recoltată în momentul corespunzător, uscată și transformată în pulbere, care apoi, în momentul în care o administrăm sublingual, aceasta este cea mai eficientă metodă de administrare a pulberilor de plante. În momentul în care administrăm sublingual, noi beneficiem și de componenta ei energetică și după ce se produce acest transfer al energiei plante în structura noastră energetică, în circuitul de canale energetice al structurii, noi înghițim planta respectivă, ea intră în sistemul nostru digestiv, este digerată, asimilată și în felul acesta beneficiem de principiile ei active fizice care vor influența structura fizică. Dar noi venim cu procesul de vindecare din două direcții, și din partea energetică spre fizic și direct în fizic. Și în felul acesta eficiența este mult mai mare. Dar remediile din plante nu sunt totul. Orice bolnav, dacă vrea să se vindece, conform medicinei ayurvedice, trebuie să realizeze și o serie de schimbări în modul său de viață. În primul rând, omul trebuie să fie extrem de conștient de cauzele care au dus la apariția problemelor cu care se confruntă. Da? Deci omul chiar trebuie să-și pună problema de ce ajunge să mă doară pe mine stomacul sau de ce fac indigestie, de ce am tulburări de tranzit, de ce mă doare capul. Da? Trebuie să-și pună întrebarea cu ce situație m-am confruntat sau
care a fost conflictul sau starea emoțională pe care eu am menținut-o sau ce gânduri am avut. Și în momentul în care omul este conștient că, de fapt, când are o suferință, lui se atrage atenția că nu face ceva corect. Și atunci el, în mod normal, ar trebui să se gândească: oare ce am greșit? În plan intențional, în planul gândirii, în planul emoțiilor, poate am mâncat ceva greșit, poate nu am odihnit corespunzător, poate fac o acțiune care nu este potrivită pentru mine. Dacă nu reușește să se descurce singur în acest demers, poate să apeleze la un practician ayurvedic care, prin întrebări țintite, poate să-l ajute, să-l ghideze în acest proces introspectiv și în felul acesta el poate să ajungă cât mai aproape de cauză, pentru că noi degeaba dăm remedii ca să restabilim echilibrul la nivel fizic și energetic. Dacă nu îndepărtăm cauza, dacă ea persistă, efectele vor apare din nou în momentul în care noi întrerupem tratamentul. De asta este foarte important să tratăm și cauza. Oamenii trebuie să înțeleagă că pentru a obține și a-și menține starea de sănătate, trebuie să aibă forța de a-și schimba obiceiurile greșite, să aibă puterea de a se schimba, de a se transforma, deși aceasta poate fi extrem de dificil de realizat. El trebuie să înțeleagă că trebuie să transforme un anumit obicei greșit pe care îl are, în plan emoțional, în planul intențiilor, în plan mental, în planul acțiunii. Dar eu așa sunt, dar eu nu pot să mă transform, dar eu așa am supraviețuit întotdeauna. Și atunci de ce ești bolnav de stomac, de ficat, de ce ai colon iritabil, de ce suferi de migrene? Bineînțeles, și medicina indiană pune accentul pe prevenție, însă metodele de prevenție și de menținere a sănătății sunt recomandate în funcție de tipologia constituțională a fiecăruia. Prevenția este un aspect este un aspect fundamental în Ayurveda, pentru că în momentul în care un om își cunoaște tipologia constituțională, o să vorbim despre asta cu altă ocazie, el știe exact la ce afecțiuni este predispus și atunci poate să ia măsuri preventive țintite. În cazul copiilor însă, mai ales după perioadele de vacanță, la reintrarea în comunitate, trebuie luate măsuri suplimentare de prevenție, mai ales pentru întărirea imunității. Există unii copii care, datorită programului mai puțin supravegheat de părinți și de bunici în vacanță, probabil că au venit în contact cu diversi agenți patogeni, pentru că asta este, ei există și dacă imunitatea noastră nu este suficient de puternică ca să se apere împotriva lor, ei pot să rămână în structura noastră și noi putem să venim contagioși și merge un copil la grădiniță și strănută de 2 ori și a doua zi strănută toată grupa, da? Pentru că asta este, virusurile se transmit foarte ușor. Ayurveda este o medicină blândă, care nu numai că utilizează remedii naturale din plante, dar ține cont și de vârsta pacienților. Astfel, în cazul copiilor, sunt recomandate siropuri, pentru a fi mai simplu de utilizat pentru ei, dar care sunt și plăcute la gust. Copiii se descurcă mai greu cu tabletele și știm că până la 5 ani chiar este o problemă cu înghițitul tabletelor la copii, în special ca să evităm riscul de a se înneca cu ele, pentru că nu toate reflexele sunt foarte bine dezvoltate la ei și atunci există acest remediu sub formă de sirop, care, în primul rând, ajută copilul să se dezvolte normal și armonios din toate punctele de vedere, atât fizic cât și psihic, și, de asemenea, întărește sistemul imunitar. Da? Acest sirop conține plante care reglează foarte bine tot ceea ce înseamnă aparat digestiv, adică copiii de obicei sunt mofturoși la mâncare. Da? Le reglează apetitul, îi ajută să digere corespunzător mâncarea, să asimileze în mod armonios principiile nutritive, să aibă un tranzit intestinal corespunzător. De asemenea, în situația în care există parazitoze intestinale, copiii pun mâna peste tot, bagă mânuța în guriță nespălați, mănâncă fructe nespălate, cunoaștem aceste aspecte. Există riscul foarte frecvent de apariție al acestor parazitoze intestinale. Acest sirop conține și plante, vidanga, celebra plantă indiană vidanga, Embellia aribes, care este un foarte bun antibacterian, antiviral și antiparazitar în primul rând. Așa, omoară paraziții intestinali și prin efectul ușor laxativ ajută și la eliminarea lor. Chimenul care mai este prezent în acest sirop, cardamomul care este prezent, de asemenea ajută la aceste procese digestive care trebuie să se desfășoare armonios. În momentul în care digestia se desfășoară armonios, apetitul copilului este
este corespunzător, el are o poftă de mâncare potrivită constituției și vârstei. Aceste remedii sunt recomandate și pentru răcelile și gripele de sezon, pentru afecțiunile respiratorii care vin odată cu toamna. Dar sunt recomandate și pentru dezvoltarea mentală a copiilor, pentru creșterea capacității de memorare și concentrare, mai ales acum la începerea școlii. Ajută la buna funcționare a aparatului respirator, la menținerea sănătății acestuia, la fluidificarea mucusului, în cazul în care apare o inflamație la nivelul acestor căi respiratorii, la expectorarea lui, în cazul în care există tuse, au și efect antitusic, adică efectele sunt complexe. Plantele sunt alese special, cu efecte multiple și sinergice. De asemenea, acest sirop conține și o plantă foarte specială care se numește Brahmi, Bacopa monierii, care este foarte importantă pentru buna dezvoltare psihică și intelectuală a copiilor, mai ales în condițiile în care copiii încep școala. Părinții trebuie să știe că măsurile de prevenție sunt esențiale, că aceste remedii blânde, naturale, pot fi administrate din timp, preventiv, înainte de o eventuală afecțiune a copilului lor. Pentru mai multe informații, vă așteptăm pe diferențeșiesențe.ro și pe pagina noastră de Facebook. Vă mulțumim și vă invităm cu drag să urmăriți și viitoarea ediție a emisiunii noastre. Emisiune susținută de Ayurmed, remedii naturale ayurvedice.